în continuare între Dinamo și CFR. Barele sunt ale CFR-ului, ei sunt gazdele. Exact, e a treia bară care își face datoria pentru CFR în această supercupă. Păi, a fost o transversală, o bară din dreapta, și o bară din stânga. Exact. Următorul care execută este Cosmin Matei. Dario Bonetti a pierdut o finală de Cupa Campionilor la penalturi în anii 80, când juca la Roma în fața lui Liverpool. În 1984, chiar pe Olimpico din Roma. Copilul problemă, Cosmin Matei, să vedem dacă s-a convințit sau știe să dea și gol. Cosmin Matei! Execuție perfectă a lui Cosmin Matei în plasa laterală. Acolo portarul nu poate ajunge. Da, este un jucător tehnic. Sigur, am avut multe dovezi din partea lui pe parcursul Supercupei, dar ce execuție! Ia-o de acolo dacă poți! Este